Vino mai aproape, Sebi. Veniți mai aproape, Sebi. Sebi. Veniți mai aproape. Hai. Așa, un pic mai aproape, hai. Ăla, sus brațele, Sebi. Ei, bravo. Ei, deplasează-te, Sebi. Ei. Nu fugi, mă, nu fugi, te deplasezi. Ai fugă ce furi tu. Ai dat, te-ai deplasat. Hai. Ăla, ei, nu mai fugi, băi, copilule, n-înțelegi. Atât, brațele sus. Ei, ăla, calm, relaxat, bravo. Ei, relaxat, bravo, Marco, tu. Pune mai sus, aproape de gât, Sebi. Mănușa, băi, aproape acolo. De ce cobor, mă, mâna? De ce nu lovești, Marco, mănușă? Ce ai? Mă, nu lovește. Calm, relaxat, bravo. Bravo, bravo, bravo. Mai ușor, Robert, o sperii, da? Și fulge mai. Deci dacă ești fată, care e problema? Care e problema? Hai, schimbă, bravo.